10 ani de la inaugurarea una dintre primele lor operațiuni în România, respectiv silozul din Călăraș. 1 year ago, at this time, we were celebrating 10 years from starting one of the location in Călăraș. Suntem aici pentru a asista punerea în funcțiune una dintre obiectivele generoase al orașului Drobeta Turnu Severin, respectiv silozul de cereale de pe malul Dunării din zona portoară. Today we're here to start again another generous project of this community, the grain silo White Danube Drobeta. Acest eveniment important în viața societății este asistat la cel mai înalt nivel de managementul, Cargill. This important event in the life of the company is assisted at the highest level, at the company level. De reprezentanții autorităților publice locale, by representatives of local public authorities, de noi, cei care asistăm în fiecare zi în activitatea lor, consultanților, by us, their consultants, de colegi și de dumneavoastră, reprezentanții presei și mediei românești. by colleagues and by you, the representatives of mass media in Romania. Vă mulțumim tuturor pentru amabila noastră disponibilitate de a fi ajuns astăzi aici pentru evenimentul nostru. Thank you all for your amability in being here. În continuare, vă voi prezenta planul următoarei ore. Vom începe prin declarații făcute de domnul Andreas Rickmers, care este șeful operațiunilor cu cereale și semizolaginoase Cargill din Europa. Domnia sa va face o declarație substanțială în legătură cu modul în care au gândit și organizat și destinat această afacere. Next, we will witness a statement from Andreas Rickmers, who is the chief of the operations of grains and oilseeds in Europe. Domnul președinte al Consiliului Județean Bălul ne va face onoarea să ne adreseze câteva cuvinte pentru a pune în contextul local inițiativa Cargill. To put in the local context the initiative of Cargill, Mr. Bălu will have also a statement. Apoi Martin Schult, șeful operațiunilor Cargill din țara noastră. Then chief of the operations Cargill in Romania, Martin Schult, va trage concluziile întâlnirii noastre de astăzi, urmând ca, în baza declarațiilor lor, să primim de la dumneavoastră întrebările necesare pentru a vă constitui materiale de presă. So Martin Schult will draw the conclusions of this meeting. Following that, we'll have a session of questions and answers to conclude the meeting. După sesiunea de întrebări și răspunsuri, vă vom invita să luăm o scurtă pauză de cafea. After the questions and answers session, we will have a coffee break. După care cei care intenționează să aibă întâlniri unul la unul cu colegii noștri, cu invitații noștri, sunt rugați să desfășoare aceste întâlniri în această sală. After which, the ones of you that are interested in one-to-one questions are invited to be in this room. După terminarea sesiunilor de întâlniri, vă vom invita să vizitați facilitatea Cargill din Drobeta. After the meeting session, we will invite you to take the tour of this facility. Iar apoi vom închide totul cu un par de șampanie. And then we will close, wrap it up with the glass of champagne. So, thank you very much. Please, Andreas, have the floor. Right, should I press anything here? Like this? Yeah, this one. Can you all hear me? So, ladies and gentlemen, Doamnelor și domnilor, dear President Country Council Mr. Balu, domnul dear Cargill new employees and Cargill old employees of Drobeta. dragă domnule Balu, and dragi angajați noi și vechi ai Cargill Drobeta, it is really a great pleasure and a great honor for me to be here with you today to mark the inauguration of our last and latest acquisition in Romania. Este o plăcere să fiu aici pentru a marca inaugurarea ultimei și cele mai noi achiziții a noastre în România. The grain and port silo in Drobeta here. Silozul de cereale și port din Drobeta în România. Let me start with introducing myself. Dați-mi voie să mă prezint. My name is Andreas Rickmers. I'm of
German origin, but I'm currently living in Geneva in Switzerland. Numele meu e Andreas Rickmers And I'm heading Cargill's grain and oilseeds activities in Europe. Sunt originar din Germania, dar locuiesc în Geneva și conduc afacerile cu cereale și oleaginoase ale companiei Cargil în Europa. Cargill, right from its origins in the American Midwest in the 1860s, was built on a silo, same as we are standing here today. Cargill, încă de la începuturi, de la originile sale în Midwestul american din anii 1860, a fost construită pe cereale și oleaginoase, pe un siloz, exact ca cel pe care îl vedem și astăzi aici. While staying privately owned, we have grown over the last 150 years significantly and diversified quite a bit. În timp ce a rămas ca formă de proprietate privată, am crescut și ne-am diversificat în ultimii 150 de ani foarte mult. Today, Cargill employs around 130,000 people around the world in 63 countries. Astăzi Cargill are în jur de 130.000 de angajați în 63 de țări peste tot în lume. Many of our core businesses today are directly linked to our grain and oilseed business. Multe dintre alte afaceri de bază ale noastre de azi sunt direct legate de afacerile cu cereale și semințe oleaginoase. Examples including our animal nutrition business, our starch and sweetness businesses, and vegetable oil bottling and refining businesses throughout the world. Exemple incluse aici sunt afacerile din nutriție animală, amidon și îndulcitori și rafinarea și îmbutelierea de uleiuri vegetale peste tot în lume. Some of these activities we are already doing today in Romania, and Martin will talk more about it later. Unele dintre aceste activități le facem și astăzi și în România și Martin va vorbi despre ele mai târziu. But what I would like to talk about is the role the Black Sea region as a whole can play in global agriculture and why we think that this region is so important. Dar despre ce aș vrea să vorbesc este rolul pe care credem că regiunea Mării Negre ca întreg poate să-l joace în agricultura globală și de ce credem că această regiune este importantă. Let's begin with some facts. Să începem cu niște fapte. În primul rând, first of all, as you can see, the weather is outstanding here. Așa cum vedeți, vremea este extraordinară aici. I think farmers could do with a bit more rain, but we're working on it. Cred că fermierii ar putea să se descurce mai bine cu mai multă ploaie, dar lucrăm la asta. So, but seriously, the Black Sea region has excellent natural resources, a large and qualified labor pool, and an excellent geographic location. Dar, la modul serios, credem că Marea Neagră are resurse naturale excelente, un bazin de forță de muncă mare și o localizare geografică excelentă. So the agriculture sector has a huge potential to grow, and it will grow and prosper over the medium and long term. De sectorul agricol are un potențial imens de creștere și prosperitate pe termen mediu și lung. We look at this potential from two sides. From one side, from the domestic side, but as well on the other side, from an international side. Ne uităm la potențialul acesta din două puncte de vedere, pe de o parte intern, dar și din punct de vedere internațional. Domestically, obviously, a prosperous and well-run agricultural sector can significantly improve rural incomes and the GDP. La intern, în interiorul României, un sector agricol prosper și bine condus poate îmbunătăți semnificativ veniturile în mediul rural și PIB-ul. Internationally, this region can play, and I would even say has to play, a significant role in global agriculture. In the process, making an important contribution to food security in other parts of the world. Și din punct de vedere internațional, această regiune poate juca și aș spune că ar trebui să joace un rol semnificativ în agricultura globală, aducând în acest timp o contribuție importantă la asigurarea hranei în alte părți ale lumii. Romania should be a surplus provider of key dietary staples such as corn and wheat. România ar trebui să fie un furnizor de surplus de elemente cheie de nutriție, cum ar fi porumbul și grâul. We believe we as Cargill can play a positive role in helping countries in the Black Sea region
to fulfill their considerable potential. Noi credem că Cargill poate juca un rol pozitiv în a ajuta țări din bazinul Mării Negre să-și atingă acest potențial considerabil. We are buying significant volumes of agricultural raw commodities from farmers at market prices and help open up new markets for their crops. Noi cumpărăm volume semnificative de materii prime agricole de la fermieri la prețuri ale pieței mondiale și ajutăm la deschiderea de noi piețe pentru recoltele lor. The success of the Romanian farmers, of our customers, is critically important to our own success. Succesul fermierilor, adică a clienților noștri, este foarte important pentru succesul nostru. Our business largely depends upon competitive access to large volumes of high-quality agricultural raw materials. Afacerea noastră depinde de accesul la volume mari de materie primă agricolă de înaltă calitate. Our global span and our global outlook on agricultural markets enables us to provide farmers with clear crop price signals. Și răspândirea noastră globală și perspectiva noastră globală asupra piețelor agricole ne dă posibilitatea de a furniza fermierilor semnale clare asupra prețurilor recoltelor lor. We hope that this information will help the farmer to make their decision which crops they should plant in order to achieve the highest value for their farm. Sperăm că această informație facilitează deciziile în ceea ce privește ce culturi să înființeze pentru a putea obține cea mai mare valoare. I would briefly like to mention three things which we regard as key success factors for as well functioning agricultural industries around the world. Aș dori să menționez pe scurt 4 lucruri pe care le considerăm factori cheie de succes pentru o bună funcționare a domeniului agricol. Firstly, we are a true believer in free markets and free trade. În primul rând, credem cu adevărat în piața liberă și în comerțul liber. Free trade, when combined with investments in agricultural development, is essential to enhance economic growth and prosperity. Comerțul, când este combinat cu investiții în dezvoltarea agricolă, este esențial pentru îmbunătățirea creșterii economice și prosperității. We believe that efficient and transparent markets are critical. Credem că sunt esențiale piețele eficiente și transparente. Only these markets are able to facilitate a price discovery mechanism by matching supply and demand. Numai astfel de piețe facilitează procesul de formare a prețurilor prin întâlnirea cererii cu oferta. Free markets are able to adapt quickly and are the best means of helping farmers make decisions about what to grow in line with people's requirements. Piețele libere se adaptează la schimbări rapid și sunt cele mai bune mijloace de a ajuta fermierii să ia decizii în ceea ce privește ce culturi vor înființa, în concordanță cu cerințele oamenilor. In some parts of the world we have seen and we are currently seeing what happens when markets are not allowed to work. Price signals do not reach farmers, so the fundamentals of supply and demand become unbalanced. În unele țări ale lumii am văzut ce se poate întâmpla când piețele nu sunt lăsate să lucreze. Semnalele de preț nu ajung la fermieri, astfel că fundamentele cererii și ofertei se dezechilibrează. The second key point is agricultural production is clearly linked to knowledge. Al doilea punct este că producția agricolă este clar legată de cunoștință. Fact is that investments in agricultural research and education has declined on a global level over the past 2 decades. Un fapt este că investiția în cercetare și educație agricolă de fapt a scăzut la nivel global în ultimii 20 de ani. In order to grow the crops we need to feed the growing world population, this trend must be reversed for the agricultural sector to reach its fullest potential. Pentru a putea hrăni populația lumii, această tendință trebuie inversată, astfel încât sectorul agricol să-și atingă pe deplin potențialul. Certainly, we believe in good cooperation between the private and the public sectors. În al treilea rând, noi credem în buna cooperare dintre sectorul privat și cel public. Together we can achieve more. Împreună putem obține mai mult. On this point, we greatly appreciate the government's decision to implement inverse taxation and its understanding of the effect this can have on reducing the activity of the black market.
La acest capitol apreciem în mod deosebit decizia Guvernului să implementeze taxarea inversă și faptul că a înțeles ce efecte poate avea aceasta asupra reducerii activității pieței medii. I know that Martin is going to talk about this later. Știu că Martin va vorbi mai târziu despre acest lucru. Finally, we believe in the value of sustainable production. În ultimul rând, credem în valoarea producției sustenabile. Grow the right crop on the right soil with the right climate, then trade with each other to the betterment of all parties. Ca țări, devine să cultivăm cultura potrivită pe solul potrivit, cu climatul potrivit, apoi să facem comerț între noi pentru beneficiu, pentru ca ambelor părți să le fie mai bine. So this is a formula where everyone can win. Deci asta este formula în care toată lumea poate să câștige. I'd like to finish by congratulating Martin and the entire team on the way they have transformed this silo over the last month to get it into the excellent condition that it is in today. Aș dori să închei prin a felicita pe Martin și echipa sa pentru modul cum au transformat acest siloz în ultimele luni, pentru a-l aduce în starea excelentă în care se află astăzi. I know that the team has high aspirations on this silo, and I'm confident our operations here will thrive and support our farm customers for many years to come. Știu că echipa are aspirații înalte în ceea ce privește acest siloz și sunt încrezător că operațiunile noastre aici vor înflori și vor susține pe clienții noștri fermieri mulți ani de acum înainte. Thank you. Mulțumim. Mulțumim frumos domnului Rickmers pentru inspiratul său discurs. We thank Mr. Rickmers for this inspired speech. În care a atins noțiuni interesante, globale, In which he touched interesting global notions, ca și accesul la educație like access to education, agricolă, agricultural education, comerțul liber sau parteneriatul public-privat. free trade, or the partnership between public and private sector. L-am rugat pe domnul președinte al Consiliului Județean Mehedinți să ne explice care este punctul domniei sale de vedere legătură cu modul în care aceste principii își găsesc un cămin aici la Drobeta Turnu Severin. We would like Mr. President of the County Council here in Mehedinți to share with us his opinion on how these ideas are finding their place here locally in Drobeta Turnu Severin. Mulțumesc mult pentru invitație, în primul rând. Thank you for the invitation, firstly. Drag auditoriu, stimați reprezentanți ai presei, bine ați venit la Drobeta Turnu Severin, în județul Mehedinți. Dear audience, esteemed press representatives, welcome to Drobeta Turnu Severin. În strategia de dezvoltare a județului, atragerea de investitori ocupă primul loc. In the development of the country, in the strategy of the development of the country, attracting investors occupies one of the first places. Acesta este și motivul pentru care salut din tot sufletul prezența unei firme de renume mondial, Cargill, aici la Drobeta Turnu Severin. This is the reason why I salute the presence of company, global company as Cargill here in Drobeta Turnu Severin. Această investiție are cel puțin 3 mari avantaje pe care le-am identificat acum la prima vedere. This investment has at least 3 advantages that I identified now at first sight. Crearea de noi locuri de muncă, s-au creat circa 20 de noi locuri de muncă. New workplace creation that will create at least 20 jobs. Este o lege nescrisă, aproape întotdeauna o investiție atrage după sine o altă investiție. There is an unwritten law that almost all the time one investment brings along another one. Și cred că
Și cred că cel mai important lucru este că această investiție cu siguranță va revitaliza activitatea agricolă din județul Mehedinți, activitatea tuturor fermierilor, nu numai din județul Mehedinți, cred că din toată regiunea de sud-vest a Olteniei. And I believe that this investment will revitalize the agricultural activity not only in the Mehedinți County but in the whole region here around the site. De asemenea, este foarte important, cred că, în acest nou context de implementare a strategiei Dunării, it is also very important that in this new context of implementation of the Danube strategy, dezvoltarea unei afaceri care să exploateze potențialul de transport al Dunării, care în acest moment este de sub 20% folosit pe teritoriul României. The development of a business that would exploit the Danube capacity to transport, which today is underused. Deci și din acest punct de vedere, această investiție, această afacere este binevenită. So, also from this point of view, this business is welcome. Sunt absolut convins că, datorită poziționării, I'm absolutely convinced that because of the positioning, această afacere va avea o viață lungă. This business will have a long life. Și vor mai exista și alte investiții ale firmei Cargill în zonă. And there will be other investment of Cargill company here in this Pentru că vă garantez că veți avea tot sprijinul și toată deschiderea din partea administrației locale. Because I guarantee you that you'll have all the support from the local administration. Și ca să nu rămânem la statul de vorbe, and to not remain at the status of words, pot să vă anunț că pe Programul Național de Dezvoltare a Infrastructurii, I can announce you that on the program of regional infrastructure development, a fost promovat acest, se numește Strada Dunării, acest drum din platforma industrială. That this road from the industrial platform Strada Dunării was promoted. Deci, în primăvară ne vom apuca de asfaltarea acestui drum. Este o investiție de 5,4 milioane de RON. So, in spring, we will start laying asphalt on this road. It's an investment of 5 million lei. Considerăm că acesta a fost, cum să zic, principalul și cel mai rapid răspuns al nostru la and we consider that this was the main and the first most quickest answer for dorința dumneavoastră de a investi. To your wish to invest here in Drobeta. Vă mulțumesc încă o dată pentru invitație. Thank you again for the invitation. Vă doresc o cifră de afaceri foarte mare. I wish you have a high turnover and much help. Iată că premizele dezvoltării afacerii Cargill, aici la Drobeta, look at the premises of the business development here in Drobeta. Încep chiar de astăzi să se contureze prin anunțul pe care domnul președinte al Consiliului Județean l-a făcut de acum public. Start to take shapes even today when Mr. President announced. În România noi avem un proverb, cam așa, bani la bani trage. In Romania we have the saying, money to money is going. Ceea ce înseamnă că startul este bun și perspectivele vorbesc că vor fi de acum înainte și mai bun. Which means that the start is good, so that the outlook is better. Vă mulțumim pentru suportul noastră, stimați membrii autorității publice locale, conducătorii județului, pentru efortul dumneavoastră ca activitatea partenerului nostru să fie aici desfășurată în condiții legale și de performanță. We thank you as county leaders for helping and supporting the activity of our partners. Deci omul care știe cel mai bine ce se întâmplă în companie este domnul Martin. But the person that knows best what's happening within the company is Mr. Martin Schur. Martin este, cum vă spuneam la început, conducător operațiunilor Cargill și nu numai în România. Martin, as I told you before, is the leader of
Cargill populations here in Romania. Și cu voia noastră să-mi permiteți să cedeți cuvântul pentru a ne exprima gândurile sale în legătură cu acest moment. And it will allow us give him the floor to express his thoughts on this. Thanks, Alex. Mulțumesc. Welcome, guests. Welcome, Mr. Balu. Welcome, officials and Cargill employees. Welcome. Bine ați venit, invitați, oficialități, angajați Cargill. I want to give one straight response to Mr. Balu. Aș vrea să dau un răspuns direct domnului Maris. Driving down here with Andrea at the road, we were thinking, okay, these truck drivers will like us here getting to this silo. And now we are coming with such a surprise that Venind aici cu mașina, împreună cu Andreea în mașină, vorbeam că fermierilor le va plăcea să conducă camioanele până aici. Și acum ați venit dumneavoastră cu surpriza asta. So we really thank you for this commitment as well, and this is really a good sign for an opening here. Vă mulțumim foarte, foarte mult pentru inițiativa aceasta și chiar credem că este o veste foarte bună pentru o deschidere, pentru inaugurare. 7 months ago, when we acquired the silo, we had a lot of work to do. The silo had not been operational since 1999, so as you can imagine, we had to undertake an intensive modernization program to bring it back into action. I'm delighted to say that today it meets the highest operational standards, environmental and safety standards. Cu 7 luni în urmă, când am cumpărat acest siloz, aveam multă treabă de făcut. Silozul nu fusese operațional din 1999, deci așa cum vă puteți imagina, a trebuit să întreprindem un program de modernizare intensiv pentru a-l aduce înapoi în acțiune. Sunt încântat să spun că astăzi îndeplinește cele mai înalte standarde operaționale, de mediu și de siguranță. This silo will now employ up to 20 people, and our modernization program also provided indirect employment for many more who have done a great job. Acest siloz va angaja acum până la 20 de oameni, iar programul nostru de modernizare a generat angajarea indirectă pentru mult mai mulți care au făcut o treabă remarcabilă. I'd also like to take this opportunity to thank the local administration, many of them who are here today, for your support in the process of reopening the site with all the necessary permits. This can be a painful process, but your support made it straightforward, and for that we are very grateful. Aș dori de asemenea să folosesc această oportunitate pentru a mulțumi reprezentanților administrației locale, văd astăzi aici pe mulți dintre ei, pentru susținerea noastră în procesul redeschiderii locației cu toate autorizările necesare. Acesta poate fi un proces dureros, dar susținerea noastră l-a făcut să fie direct și pentru aceasta noi vă suntem foarte recunoscători. I'd like to give a quick overview of Cargill's business in Romania and run home on a couple of specific things that relate to our business here. Aș dori să fac o trecere rapidă în revista afacerilor Cargill în România și apoi să intru în detalii în ceea ce privește câteva lucruri specifice care se leagă de operațiunile noastre. We began operations in Romania in 1996 and have significantly grown our business over the last 15 years here. Am început activitatea în 1996 și am crescut semnificativ afacerile în ultimii 15 ani de când suntem aici. As well as grain and oilseeds, we have bottled and refined vegetable oil and animal nutrition business. Pe lângă afacerile cu cereale și semințe oleaginoase, avem afaceri cu uleiuri buteliate și rafinate și în domeniul nutriției animalelor. Our silo business is a key part of our overall operations. This silo here can store 44,000 tons of grain and takes overall storage capacity up to nearly 600,000 tons for us. Afacerea de depozitare este o parte cheie în operațiunile noastre. Acest siloz poate depozita 44.000 de tone de cereale și duce capacitatea noastră totală de depozitare la aproape 600.000 de tone. Our relationship with Romanian farmers is very important to us. Relațiile noastre cu fermierii români sunt foarte importante pentru noi. We believe that our own success very much depends on the ability of farmers to run a thriving and prosperous business. Noi credem că succesul nostru depinde foarte mult de abilitatea fermierilor să conducă afaceri înfloritoare, prospere. As Andreas mentioned already, Romania's agriculture sector has terrific potential in the long term.
We believe this country has the ability to produce big surpluses in many of the key food crops. Așa cum a menționat și Andreas, sectorul agricol din România are un potențial grozav pe termen lung. Noi credem că această țară are capacitatea de a produce surplusuri mari în multe din culturile cheie pentru hrană. And we believe we can play a significant role in helping connect these surplus crops with customers and consumers in places of deficit. Și mai credem că noi putem juca un rol semnificativ în a ajuta la conectarea acestor culturi în surplus cu clienții și consumatorii din zonele unde este deficit. So Romania should both produce sufficient volumes for domestic consumption, but also play a role in making other parts of the world more food secure. România ar trebui să producă volume suficiente pentru consumul propriu, dar și să joace un rol în a face alte părți ale lumii mai sigure din punct de vedere al hranei. Over the last 12 months, we intensified our offers for our farmer customers. With this offering, we are providing crop inputs such as feed, seed, fertilizer, crop protecting chemicals to help them further increase the yield and quality of their crops. We can also provide agronomic advice and access to newest crop input technology, and offer customized marketing plans and risk management tools for our individual farmers. În ultimele 12 luni am intensificat oferta pentru clienții noștri fermieri. În această ofertă furnizăm inputuri cum sunt semințele, îngrășămintele și produse chimice pentru protecția plantelor, pentru a ajuta să-și crească producția la hectar și calitatea recoltelor. Putem de asemenea să furnizăm consultanța economică și acces la cea mai nouă tehnologie în inputuri și să oferim planuri de marketing personalizate și instrumente de gestiune a riscului pentru fiecare fermă. Moving on, I'd like to give praise to the national authorities for the work on a couple of things that make a big difference to our business. Mergând mai departe, aș dori să aduc laude autorităților naționale pentru munca lor la câteva lucruri care au făcut diferența pentru afacerile noastre. The government's decision to implement inverse taxation last June has had an immediate and important effect on reducing black market activities in the grain industry. In fact, black market activity has fallen by more than 80%. Decizia Guvernului de a implementa taxarea inversă în iunie a avut un efect imediat și important în sensul reducerii activității pieței negre în domeniul cerealelor. De fapt, activitatea pieței negre a scăzut cu mai mult de 80%. This is an outstanding result. The inverse taxation has created fairer competition and more transparency right the way through the industry. It will in turn create higher state revenues. Acesta este un rezultat remarcabil. Taxarea inversă a creat o concurență mai corectă și mai multă transparență în întreaga industrie. Va crea de asemenea venituri și la bugetul de stat. I would also like to praise the government's decision to clamp down on the overloading of trucks. Aș dori de asemenea să aduc laude decizii autorităților guvernamentale de a se impune în privința asupra încărcării camioanelor. Those who previously overloaded trucks can artificially position themselves to be cheaper in the market, so this clampdown again provides a level playing field and fair competition to each law-abiding market participant. Cei care până acum supraîncărcau camioanele puteau să se poziționeze artificial în a fi mai ieftini în piață, deci această decizie asigură un teren de joc mai uniform și concurență corectă pentru toți participanții la piață care se supun legii. And on top, it will keep the new road much longer in shape. Și va ține și șoselele mult mai mult timp într-o bună formă. I touched on our role in connecting crops from areas of surplus to areas of deficit. The decisions taking on inverse taxation and overloaded truck help create important efficiency in the market that in return enables Drobeta to become an attractive place for our grain silos. Am atins subiecte despre rolul nostru în conectarea culturilor din zone de surplus cu zonele de deficit. Deciziile luate în privința taxării inverse și asupra încărcării camioanelor au ajutat la crearea de eficiențe în piață, care, în schimb, dau posibilitatea Drobetei să devină un loc atractiv pentru un siloz de cereale. The Danube provides an extremely efficient way for us to transport agricultural raw materials out of western and southern Romania and into new or international markets where they are most in demand.
Dunărea asigură un mod extrem de eficient pentru noi să transportăm materii prime agricole din vestul și sudul României în piețe noi sau în piețele internaționale unde aceste produse sunt cerute cel mai mult. I would like to mention 3 more things that are critical important to us. Aș dori să menționez încă 3 lucruri care sunt critice ca importanță pentru noi. First, safety. Primul, siguranța. We are also incorporate the highest safety levels here. Wherever we operate, safety is our absolute prime focus. The safety of our employees, contractors, customers and suppliers. Și aici incorporăm cele mai înalte niveluri de siguranță. Oriunde operăm, siguranța este punctul nostru primar absolut de concentrare. Siguranța angajaților noștri, a contractorilor, clienților și furnizorilor. But also on the safety of our processes and products. All of our employees receive ongoing training in these areas. Thus far in Romania, we have made investments of $25 million in technological safety efficiency upgrades to our facilities. Dar și siguranța proceselor și a produselor noastre. Toți angajații noștri sunt pregătiți continuu în aceste privințe. Până acum, în România am făcut investiții de $25 de milioane în ridicarea standardelor de tehnologie, de siguranță și eficiență ale locațiilor noastre. Secondly, the way we conduct our business. În al doilea rând, modul cum facem afaceri. Since Cargill's founding in 1865, we have used the phrase, our word is our bond. De la fondarea Cargill în 1865 am folosit fraza our word is our bond. Cuvântul nostru este angajament. We instill in our employees the importance of following ethical business practices. Noi arătăm tot timpul angajaților noștri importanța de a urma practici de afaceri etice. At an absolute minimum, we adhere to the local laws and regulations wherever we operate. Ca un minim absolut, aderăm la legile locale oriunde operăm. And thirdly, I would like to touch upon our community involvement. Și în al treilea rând, aș dori să ating și subiectul implicării noastre în comunitate. We take our responsibilities very seriously in the local communities in which we are privileged to operate. Ne luăm responsabilitățile foarte în serios în comunitățile unde avem privilegiul să operăm. As well as our role as an employer, we contribute to a number of important local communities projects through financial donations and also volunteer hours. Ca și în rolul nostru de angajator, contribuim la un număr de proiecte adresate comunităților locale, atât prin donații financiare, cât și prin ore de voluntariat. I mentioned 2 projects we have undertaken in the last few days. O să menționez 2 proiecte întreprinse de noi în ultimele zile. Last Saturday, more than 40 of our employees and their families supported the Let's Do It Romania Waste Cleanup campaign in Sibiu. Duminica trecută, mai mult de 40 dintre angajații noștri și familiile lor au susținut campania de adunare a gunoaielor Let's Do It Romania în Sibiu. And today, Cargill managers from all over the world began renovating an apartment for disabled children in Alexandria, Telemann, and restoring garden design for elderly disabled people in Videl, Telemann. Și astăzi, o parte din managerii Cargill din toată lumea au început renovarea unui apartament pentru copii cu dizabilități în Alexandria, Telemann și reamenajarea unei grădini pentru bătrâni cu dizabilități în Videl. Although the silo renovation project has been very much a team effort, deși procesul de renovare a silozului a fost în principal un efort de echipă, I would like to single out one person in particular. Aș dori să scot în evidență o anumită persoană. Mr. Chismau, De un worked here for 20 years. Lucrează cu noi de mai mult de 20 de ani. Throughout the last 12 years, this silo was closed. He kept it in truly excellent shape. De-a lungul ultimelor 12 ani, acest siloz a fost închis, iar el a ținut într-o stare cu adevărat excelentă. Mr. Chismau, you always believed this is a good place for storing commodities and moving commodities, and you are absolutely right. Domnul Cismaru, ați crezut tot timpul că acesta este un loc bun pentru păstrarea și mișcarea grenelor și ați avut dreptate. We have already moved 15,000 tons of grain and oilseeds in the first 3 weeks of operations. Deja am mișcat 15.000 de tone de cereale și oleaginoase în primele 3 săptămâni de operare. On behalf of all our team, thank you. În numele întregii noastre echipe, mulțumim. Last but certainly not least, I would like to thank our team led by Costi Niculescu here for your professionalism, dedication and engagement. I'm very proud to be standing here on your behalf.
În ultimul rând, dar în mod sigur nu în cele din urmă, aș dori să mulțumesc echipei noastre de aici, condusă de Costin Niculescu, pentru profesionalismul, dedicarea și angajamentul vostru. Sunt foarte mândru să stau aici astăzi din partea voastră.